Așadar, suntem în săptămâna patimilor, iar astăzi este Vinerea Neagră, o zi cu o conotație și o încărcătură religioasă foarte amplă. În Republica Moldova cunoaștem multe, cel puțin avem și acces la mai multe informații, însă apare aici o dilemă și o întrebare. Ce le spunem copiilor, cum le explicăm procedeul de intrare a Mântuitorului în Ierusalim și, evident, cum explicăm răstignirea Mântuitorului și dacă ar trebui să le oferim posibilitatea de a vedea acele producții cinematografice specifice și pe care le urmărim în această perioadă. Răspuns la aceste întrebări ne va oferi Părintele Paroh al Bisericii Ortodoxe Ruse din orașul Berna, Elveția. Preotul Ioan Ciurin este în legătură directă cu noi. Părinte, bună dimineața, binecuvântați! Bună dimineața, cu mare drag, Dumnezeu să ne binecuvânteze pe toți. Cu mare bucurie vă salut! Este o zi de doliu pentru creștini, este o zi foarte importantă. Înainte de a intra în discuții despre cum abordăm acest subiect cu cei mici, aș vrea să ne spuneți mai exact ce este Vinerea Neagră și ce ar trebui să facem noi astăzi. Uitați-vă, într-adevăr, astăzi, dacă doriți, suntem pe la orele așa 8-9, cam este ceasul când Mântuitorul Hristos a fost ridicat pe cruce. Asta a spus foarte bine că este un zi de doliu pentru întreaga umanitate, pentru întregul univers, pentru că omul l-a omorât pe Dumnezeu. Și este o tragedie fără egal din toată lumea. De aceea, Biserica ne cheamă pe toți astăzi să fim alături de Hristos. Noi spunem Vinerea Neagră sau Vinerea Seacă sau Vinerea Pătimirilor, pentru că este ziua când suntem cu toții chemați chiar să nu ne gândim nici la noi, nici la mâncare, nici la grijile noastre, nici la alte preocupări, ci doar să fim alături de Hristos. Noi știm foarte bine, cu părere de rău, că în istorie a fost atunci, în acel moment tragic, când Hristos, chiar de cei mai dragi ucenici ai Lui, a fost lăsat singur pe cruce să sufere. Ori astăzi Biserica ne cheamă, prin postul pe care îl facem, pe rugăciunea care îl facem, prin inima care trebuie să o deschidem cu mare iubire pentru Hristos și pentru apropiații noștri, să fim alături de Hristos. Da, Hristos se jertfește pe cruce pentru mântuirea noastră. Însă chemarea care este foarte importantă pentru noi, să răspundem la această chemare cu iubire și cu inima deschisă de a fi alături de Hristos. De aceea postim, de aceea nu ne gândim doar la noi, ci suntem alături, că atunci când ai milă de cineva, atunci se strânge inima în piept, ești mai alături și îți pare foarte mult să faci cât de puțin ca să împarți din durere și din suferința care se întâmplă astăzi pe cruce pentru mântuirea noastră. Părinte, cum explicăm copiilor procesul de răstignire? Pentru că ei sunt curioși, noi vrem să le oferim această educație religioasă, dar trebuie să fim și atenți ce informații le oferim. Uitați-vă, începând din duminica intrării Domnului în Ierusalim, între Hristos și copii, există un dialog extraordinar de frumos. În primul rând, trebuie să știm un lucru foarte important, că Hristos, prin toți pașii de mântuire și de suferință spre moarte, spre cruce, spre îngropare și spre înviere, nu este altceva decât un pas spre iubire. Să nu uităm că, de fapt, copiii sunt cei care știu cel mai bine să-și exprimă iubirea, pentru că sunt cei mai curați și sunt cei mai puri. Întrând în Ierusalim, Hristos plângea, cum a spus atunci când a vorbit cu dumneavoastră, și unicul copil, unica persoană care a șters lacrimi Mântuitorul a fost un copil. Hristos chiar a spus atunci ucenicilor, lăsați copiii să vină la mine. Chiar El a spus mai departe, dacă copiii nu vor propovădui și nu vor striga Osana, binecuvântat cel ce vine într-un numele Domnului, pietrele vor vorbi. Deci vreau să spun că toți pașii pe care Hristos îi face este un act de iubire. Trebuie să spunem copiilor că Mântuitorul Hristos, care a venit în lume, s-a născut ca un prunc și s-a întrupat și a propovăduit și a suferit și a murit pe cruce, a fost îngropat, iar după aceea a înviat. Face un act foarte frumos de iubire și fiecare dintre noi în aceste momente trebuie să fie ca un copil, să fie sincer la inimă,
să fie cu luare aminte, să fie cu simplitate, să fie cu prospețime și să încerce exact ca și un copil să primească lucrurile ca atare, să aibă acea iubire simplă în suflet și mai mult decât atât, să aibă puterea de a ierta și de a cere iertare ca un copil. De aceea copilașii sunt foarte bineveniți în aceste zile, să spunem așa, tragice pentru întreaga umanitate, dar fără ei, chiar și noi cei maturi, am înțelege cu foarte mare greu ce înseamnă să iubești și ce înseamnă să ierți. Totuși, de ce copiilor? Este o metodă destul de e complicat pentru părinți să explice răstignirea, un proces dureros, drept un act de iubire. Ori copiii vin cu foarte multe întrebări, una dintre cele mai frecvente fiind: de ce bunicii mei sau rudele mele nu au înviat, iar Hristos a făcut-o? Aici cum intervenim, părinte? Eu cred că noi avem aici o mică problemă în viața cotidiană sau contemporană, aș spune așa. Noi privim prea multe filme. Deci unicul, să spunem așa, izvor de cunoștință, de fapt nu este Sfânta Scriptură, dar este Biblia. Bunicii noștri vor învia atunci când va fi timpul. Pentru că fiecare se naște, moare și învie la timpul său. Exact cum Hristos a înviat, așa și bunicii noștri și însăși și noi vom învia. De aceea, ceea ce vorbim noi sau ce privim noi la televizor despre moartea doloroasă de pe cruce, ea este un pic falsificată, nu un pic, dar foarte mult falsificată. Și o travă aceasta a informării greșite duce societatea în eroare și preface momentul acesta tragic în ceva inexplicabil. Însă trebuie să știm că acolo unde există iubire și iubirea adevărată, iubirea întotdeauna merge până la urmă. Și iubirea care este o iubire deplină este o iubire care se jertfește. Această jertfă poate să însemne pentru, spre exemplu, pentru o mămică atunci când își dă viață pentru copilul său, sau chiar același copil, când mai târziu va fi mare, va fi gata să-și dea viață pentru mama sa, sau pentru soția sa, sau la rândul său pentru copiii lui, așa și Dumnezeu ne privește pe noi, Mântuitorul de pe cruce, ne privește până ca și copiii săi, și atunci, în acel moment, când iubești cu adevărat, iubești de plin. Și dacă este nevoie ca atunci să-l salvezi pe cineva, să-ți dai viața pentru el, atunci ți-o dai. Și atunci și aceasta nu are nicio legătură cu niciun film. Ar însemna asta că ar trebui să interzicem oarecum sau să limităm accesul copiilor către anumite filme, dar să le citim pildele din Evanghelia pentru copii, de exemplu, pentru că acolo sunt desfășurate și sunt descrise practic toate momentele importante din această săptămână. Pentru copii e mai bine să facem așa? Exact asta am vrut și să spun. Pentru că, încă o dată repet, toate izvoarele noastre de cunoștință sunt izvoare, să spunem așa, lăturalnice. Nu sunt izvoare originale. Iar ceea ce ar trebui să știe creștinul despre aceste evenimente foarte importante din viața noastră este Sfânta Scriptură. Bineînțeles, mai ales în aceste zile. Pentru că urmăream mai devreme emisiunea dumneavoastră legat cum trebuie să pregătim coșul, ce trebuie să fie acolo în acest coșuleț. Și, sincer să fiu, de unele momente am fost un pic chiar mirat, pentru că sunt niște momente, să spunem așa, un pic exagerate și nu au nicio legătură cu viața practic corectă, ortodoxă. Deci am vorbit despre coș și ne-am inspirat din tot felul de izvoare, dar este foarte important să vorbim despre coșul inimii noastre, ce trebuie să intre acolo și care trebuie să, în primul rând, să fie aportul nostru față de aceste sărbători, și de Vinerea Patimilor, și de Sâmbătă Mare, și de Sărbătoare Pascală. Principalul coșuleț pe care noi trebuie să-l aducem lui Hristos este inima noastră. Este faptul că noi ne înlărgim sufletul nostru și îl primim pe Hristos cel înviat în inima noastră. De unde avem această informație? Informația asta vine exact din Sfânta Scriptură. De aceea, încă o dată, cum a spus și dumneavoastră, foarte corect și frumos, este important că în aceste zile să lăsăm un pic filmele de o parte, că acestea nu ne educă mai mult și nu ne dau mai multe inspirații. Și să deschidem cu toții, mămica, tăticul, copilașii, buniei, să deschidem Sfânta Scriptură și să citim aceste momente foarte importante. Și nu sunt înfricoșătoare, pentru că, repet, actul de mântuire lui Hristos se termină cu o iubire, o iubire deplină, o iubire jertfitoare. O iubire deplină jertfitoare niciodată nu aduce frică în sufletul nostru. Este important
chiar să deschidem Sfânta Scriptură. Plus că avem și lecturile obligatorii de care am vorbit, fără a citi cartea dreptului Iov, fără a participa la aceste slujbe atât de profunde și atât de adânci, este ca și cum ai refuzat cel mai frumos trandafir din acest buchet pascal. Paștele nu este în duminică sau în sâmbătă noapte când noi sfințim cârnații sau, mai știu ce, biscuiții care le aducem cu noi acolo. Paștele important este să participăm zi de zi în această săptămână a patimilor, să fim alături de Hristos, să ne sfințim sufletele, să ne împărtășim în duminica învierii. Și după aceasta, undeva, uitat acolo într-un colț, să aducem și coșulețul cu merinde. Ori, fără inima binecuvântată, cum noi putem să sfințim stomacul? Am înțeles atât de frumos încât deja abia aștept să merg acasă și să continui lectura din Evanghelia pentru copii celor mici. Părinte, vă mulțumim din toată inima pentru această cateheză, pentru incursiunea în lumea religiei, pentru că noi cunoaștem, încercăm să facem față acestor cerințe, care nici măcar nu sunt cerințe, dar sunt un mod de a fi, și cu siguranță ați fost de mare folos pentru noi creștinii. Vă mulțumesc din toată inima pentru faptul că am avut acest dialog frumos pe perioada aceasta a Apostolului Mare și în perioada pascală, dacă vreți, și îl rog pe Bunul Dumnezeu ca să ne adune pe toți împreună, să fim cu inimile deschise, să mergem în primul rând în noapte de înviere cu sufletul curat, să ne împărtășim, să fim unii cu alții mai buni și în primul rând să nu uităm că învierea înseamnă să trăim fără moarte. Să trăim fără ură, să trăim cu viața de plină, cu bucurie și cu fericire în Hristos. Hristos a înviat, vă spun deja, și vă îmbrățișez cu mare drag. Vă îmbrățișăm și noi. Uite ce frumos, deja se apropie sărbătorile de Paști, momentul învierii, iar alături de noi a fost părintele Ioan Ciurin din orașul Berna, Elveția, cel care cu siguranță a reușit să aducă și în sufletele dumneavoastră și în casele dumneavoastră pe tot întregul acestui post multă, multă lumină și căldură.